voi întâlni și echipa Emil Web, care sunt niște oameni absolut minunați. Am lucrat cu ei, mi-au făcut site-ul de Nail Industry. Doamne, deci eu așa o echipă nu am mai întâlnit în viața mea. Oamenii ăștia atât de atenți la toate cerințele noastre, profesioniști, încadrați în timp, o comunicare ușoară, eficientă, înțeleg toate nevoile noastre și nu comentează la nimic. Nu există că nu se poate face ceva. I-am simțit parte din echipă și de-abia aștept să mă întâlnesc cu ei la Next și să fac și site-ul de salon împreună cu ei. Deci chiar sunt foarte încântată, pot să le dau un feedback maxim de pozitiv. N-am mai întâlnit așa ceva. Foarte tare îmi place cum au lucrat. Puteți să vă uitați pe site-ul meu de nailindustry.ro de Academie și să vedeți cum l-au făcut.